Limba engleză pentru începători. Lecția 31, partea 1. Ca și până acum, să începem lecția cu câteva cuvinte noi. Ascultați și repetați. Matter, Chestiune, problemă, treabă. fact, Fapt, object, obiect, scop. idea, Idee, peace, pace, soldier, soldat, war, război, mistake, greșeală, eroare, complaint, nemulțumire, plângere, reclamație, incident, incident, întâmplare, space, spațiu, univers, space travel, călătorie în spațiu, luggage, bagaj. Iată cuvintele noi în propoziții. We don't know everything about this matter yet. Nu știm încă totul despre această problemă. The facts are alarming. Faptele sunt alarmante. They saw a strange object in the sky. Au văzut un obiect straniu pe cer. These ideas are not new. Aceste idei nu sunt noi. How long do we have to wait for peace? Cât timp trebuie să așteptăm pentru pace? What do you know about the war? Ce știi despre război? This soldier has made a serious mistake. Acest soldat a făcut o greșeală serioasă. You can return it if there are complaints. Puteți să o înapoiați dacă aveți nemulțumiri. The incident was in all the papers. Incidentul a apărut în toate ziarele. Is there enough space for our furniture? Este destul spațiu pentru mobila noastră? Space travel started in 1957. Călătoria în spațiu a început în 1957. Is that luggage yours? Acest bagaj este al tău? Iar acum, completați propozițiile în limba engleză cu cuvintele care lipsesc. Am citit mult despre acel război. I have read much about that. I have read much about that war. Vor aduce pace negocierile? Will the negotiations bring peace? Acele idei sunt greu de înțeles. Those are difficult to understand. Those ideas are difficult to understand. Scopul nostru este să obținem o mărire de salariu cât mai curând posibil. Our is to get a raise as soon as possible. Our object is to get a raise as soon as possible. Încearcă să obții toate faptele. Try to get all the facts. El nu poate să acorde mult timp acestei probleme. He cannot spend much time on this matter. Îmi place să călătoresc fără bagaje. I like traveling without any luggage. Este periculoasă călătoria în spațiu? Is space travel dangerous? Universul este incredibil de vast. Is incredibly vast. Space is incredibly vast. Aceste incidente se petrec în mod regulat? Do these happen regularly? Do these incidents happen regularly? Aceste nemulțumiri merită să fie ascultate. These are worth listening to. These complaints are worth listening to. Ai făcut de 2 ori aceeași greșeală. You have made the same twice.
You have made the same mistake twice. Soldații sunt gata de luptă. The are ready for the fight. The soldiers are ready for the fight. Incident, întâmplare. Incident, Greșeală, eroare. mistake, Pace, peace, război. war, Chestiune, problemă, treabă. matter, Soldat, soldier, spațiu, univers. space, Nemulțumire, plângere, reclamație. complaint, Obiect, scop. object, Idee, idea, fapt. fact, Bagaj. luggage. Iar acum să exersăm verbele auxiliare Mustn't, și needn't. completați propozițiile următoare în limba engleză cu verbele corespunzătoare. Nu trebuie să mergem acolo. We go there. We needn't go there. De ce nu am voie să vin aici? Why I come here? Why mustn't I come here? Nu avem voie să facem această greșeală. We make this mistake. We mustn't make this mistake. Nu trebuie să ascult plângerile tale. I listen to your complaints. I needn't listen to your complaints. Nu ai voie să-ți lași aici bagajul. You leave your luggage here. You mustn't leave your luggage here. Aceste știri nu sunt neapărat fapte. This news be facts. This news needn't be facts. Urmează un alt grup de cuvinte noi. Ascultați cu atenție. Objective, Obiectiv, nepărtinitor. decisive, Hotărâtor, decisiv. urgent, Urgent. concrete, Concret, palpabil. abstract, Abstract. peaceful, Pașnic, liniștit. presently, Imediat, îndată. Iată cuvintele noi în propoziții. Can you talk about this objectively? Poți să vorbești obiectiv despre asta? Tomorrow will be the decisive day. Mâine va fi ziua decisivă. This is a very urgent matter. Aceasta este o treabă foarte urgentă. Is there concrete information? Sunt informații concrete? I don't like abstract subjects. Nu-mi plac subiectele abstracte. The surroundings are very peaceful. Împrejurimile sunt foarte pașnice. We'll start it presently. Vom începe imediat. Acum, completați propozițiile în limba engleză cu noile cuvinte. Ideile abstracte sunt dificil de înțeles. Ideas are difficult to understand. Abstract ideas are difficult to understand. Avem nevoie urgent de mai mult îngrășământ chimic. We need more fertilizer. We urgently need more fertilizer. Aceasta trebuie prezentată într-un mod obiectiv. It has to be shown in an way. It has to be shown in an objective way. Vom termina imediat. We'll finish it. We'll finish it presently. Ei trăiesc într-o regiune liniștită. They live in a region
They live in a peaceful region. Masa este un obiect concret. A table is a object. A table is a concrete object. Este greu să fii obiectiv în această problemă. It is difficult to be in this matter. It is difficult to be objective in this matter. Acum traduceți noile cuvinte în engleză. Concret, Concrete, decisiv, decisive, pașnic, liniștit, peaceful, imediat, îndată, presently, abstract, abstract, urgent, urgent, obiectiv. objective, Să învățăm câteva verbe noi. to matter, A conta, a avea importanță. to notice, A observa, a băga de seamă. to complain, A se plânge, a reclama. to agree, A fi de acord, a accepta. to disagree, A nu fi de acord, a nu accepta. to decide. A decide, a hotărâ. Iată noile cuvinte într-un scurt dialog. Peter, Jane complains that you forbid her everything. Really? I haven't noticed. She wanted to go on holiday with her friends and you didn't agree. I think I was right. But does it matter? Yes, it does. You didn't even tell her why you disagreed. Now you're right. Next time when I decide to forbid her something, I'll explain why. Să analizăm acum fiecare propoziție separat. Peter, Jane complains that you forbid her everything. Peter, Jane s-a plâns că interzici totul. Really? I haven't noticed. Într-adevăr, nu am observat. She wanted to go on holiday with her friends and you didn't agree. Ea a vrut să meargă în concediu cu prietenii ei, dar tu nu ai fost de acord. I think I was right. Cred că am avut dreptate. But does it matter? Dar contează asta? Yes, it does. Da. You didn't even tell her why you disagreed. Nici măcar nu i-ai spus de ce nu ai fost de acord. Now you are right. Acum ai dreptate. Next time when I decide to forbid her something, I'll explain why. Data viitoare când voi decide să interzic ceva, îi voi explica de ce. Acum, completați propozițiile în limba engleză cu verbele corespunzătoare. A contat mult pentru mine. It a lot to me. It mattered a lot to me. Ai observat că el a băut prea mult? Have you that he has drunk too much? Have you noticed that he has drunk too much? S-au plâns de căldură. They of the heat. They complained of the heat. Știu că ei nu sunt de acord. I know they don't agree. Nu am fost de aceeași părere în acea problemă. We, on that matter, we disagreed on that matter. Noi am decis să nu-i așteptăm. We, not to wait for them. We decided not to wait for them. În exercițiul următor, traduceți propozițiile în limba engleză. Lasă să nu facă această greșeală. Let her not make this mistake. Să nu luăm bagajul cu noi. Let's not take the luggage with us. Să nu lăsăm să vorbească tot timpul despre război. Let him not talk about the war all the time. Acest incident nu e voie să se întâmple din nou. This incident mustn't happen again.
Călătoria în spațiu este un subiect captivant. Space travel is an exciting subject. Nu trebuie să te gândești la această problemă. You needn't think about this matter. Lasă-l să ne povestească despre ideea sa. Let him tell us about his idea. L-ai observat pe bărbatul cu pălăria verde? Have you noticed this man in a green hat? Nu ai voie să hotărăști fără să vorbești cu Jane. You mustn't decide without talking to Jane. Nu contează. It doesn't matter. Nu-i lăsa să se plângă. Let them not complain. Nu trebuie să ajungem la un acord acum. We needn't agree now. Lecția 31, partea a doua. Începem partea a doua a lecției cu substantive referitoare la război. Ascultați și repetați. Army, Armată, Navy, flotă maritimă, marină militară, Air Force, forța aeriană, civilian, civil, trench, tranșeu, weapon, armă, enemy, inamic, ally, aliat, cartridge, cartuș, atom bomb, bomba atomică, battle, bătălie, luptă, submarine. submarin. This country has a small army. Această țară are o armată mică. In a war, the air forces are often decisive. Într-un război, forța aeriană este deseori decisivă. Many civilians were killed. Mulți civili au fost uciși. The soldiers had to dig trenches. Soldații au trebuit să sape tranșee. Our weapons are not modern enough. Armele noastre nu sunt destul de moderne. We have no information on the enemy. Nu avem informații despre inamic. Our allies were too late to help us. Aliații au întârziat prea mult să ne ajute. These are bad cartridges. Acestea sunt cartușe proaste. Was it necessary to use the atom bomb? A fost necesară folosirea bombei atomice? The battle started at night. Bătălia a început noaptea. Their navy has no submarines. Flota lor maritimă nu are submarină. Acum completați propozițiile în limba engleză cu cuvintele care lipsesc. Sunt destule cartușe? Are there enough? Are there enough cartridges? Inamicul are avioane moderne. The has modern planes. The enemy has modern planes. Tranșeele sunt suficient de adânci. The are deep enough. The trenches are deep enough. Aliații noștri ne sprijină. Our support us. Our allies support us. Mulți civili părăsesc orașul. Many are leaving the town. Many civilians are leaving the town. Ei construiesc multe submarine. They are building many submarines. Bătălia a continuat timp de o săptămână. The has continued for a week. The battle has continued for a week. Noi folosim cele mai moderne arme. We are using the latest weapons. Bomba atomică a fost folosită de aliatul nostru. The was used by our ally. The atom bomb was used by our ally.
Fratele meu este la aviația militară. My brother is in the Air Force. Armata are nevoie de mult petrol. The needs a lot of petrol. The army needs a lot of petrol. Unele țări nu au flotă maritimă. Some countries haven't got a navy. Forța aeriană. Air Force. Armă. Weapon. Cartuș. Cartridge. Submarin. Submarine. Luptă, bătălie. Battle. Aliat. Ally. Civil. Civilian. Flotă maritimă. Navy. Bombă atomică. Atom bomb. Armată. Army. Tranșeu. Trench. În continuare, traduceți următoarele propoziții în limba engleză. Războiul a început în 1930. The war started in the 1930s. Mary s-a născut în anii 60. Mary was born in the 60s. Această casă a fost construită în 1790. This house was built in the 1790s. În anii 40 au fost puține mașini în România. In the 40s, there were few cars in Romania. Urmează din nou câteva cuvinte noi. Tactical. Tactic. Civilian. Civil. Nuclear. Nuclear. Live. Viu, intens. Naval. Naval, maritim. Armored. Blindat, armat. Urmăriți folosirea cuvintelor noi în propoziții. The enemy made a tactical mistake. Inamicul a făcut o greșeală tactică. Also, civilian planes are used. Se folosesc și avioane civile. Nuclear weapons are enormously dangerous. Armele nucleare sunt enorm de periculoase. The police were using live cartridges. Poliția a folosit cartușe adevărate. Naval planes are important in a modern war. Avioanele flotei maritime sunt foarte importante într-un război modern. Their planes are only lightly armored. Avioanele lor au doar un blindaj ușor. În continuare, completați propozițiile în limba engleză cu cuvintele corespunzătoare. Inamicul are 2 submarine nucleare. The enemy has 2 submarines. The enemy has 2 nuclear submarines. De obicei, avioanele tactice nu sunt foarte mari. The planes are usually not very big. The tactical planes are usually not very big. Nu este ușor să deteriorezi un avion blindat. It is not easy to damage an plane. It is not easy to damage an armored plane. Cartușe adevărate au fost găsite de către acești copii. Cartridges have been found by these children. Live cartridges have been found by these children. Bătălia navală a fost decisivă. The battle was decisive. The naval battle was decisive. Soldații purtau haine civile. The soldiers were wearing clothes. The soldiers were wearing civilian clothes. Să învățăm câteva verbe noi. To fight. A lupta, a se lupta, a se bate. To surrender. A se preda, a capitula. To join. A se uni, a intra în. To arm. A înarma, a se înarma. To
To fire at. Atrage asupra cuiva. To sink. A scufunda, a se scufunda. Urmăriți folosirea noilor verbe în propoziții. This country has fought many wars. Această țară s-a luptat în multe războaie. The enemy soon surrendered. Inamicul a capitulat repede. He has joined his army. We have joined our own. El a intrat în armata lui, noi am intrat în a noastră. They armed themselves with knives. They had their own. S-au înarmat cu cuțite. Au avut ale lor proprii. They have fired at us occasionally. Au tras uneori asupra noastră. The submarine sank 5 ships in 2 days. Submarinul a scufundat 5 vapoare în 2 zile. We fought in vain. Noi am luptat în zadar. Our allies have surrendered. Aliații noștri au capitulat. Will you join us? Ni te vei alătura? Are our soldiers sufficiently armed? Soldații noștri sunt suficient de înarmați? We fired at the enemy planes, not at our own. Am tras în avioanele inamice, nu în ale noastre. They have sunk too many of our ships already. Ei ne-au scufundat deja prea multe nave. Urmează un nou exercițiu în care vom folosi cuvintele noi. Completați următoarele propoziții în limba engleză. Vom înceta lupta de îndată ce inamicul se va preda. We will stop as soon as the enemy. We will stop fighting as soon as the enemy surrenders. După o săptămână, el a venit după soția sa la Londra. After a week, his wife in London. After a week, he joined his wife in London. Noi am scufundat un vapor la miezul nopții. We a ship at midnight. We sank a ship at midnight. Nu am tras niciodată asupra nimănui. I have never at anybody. I have never fired at anybody. Avioanele sunt foarte înarmate. The planes are heavily armed. Vom lupta până la ultimul om. We will to the last man. We will fight to the last man. Ei s-au predat fără să lupte. They surrendered without fighting. Cele două armate s-au unit înainte de bătălie. The two armies before the battle. The two armies joined before the battle. Câte nave au fost scufundate în această săptămână? How many ships this week? How many ships have been sunk this week? Pentru a verifica cele învățate până acum, traduceți noile verbe în engleză. Atrage asupra cuiva. To fire at. A se uni, a intra în. To join. A scufunda, a se scufunda. To sink. A înarma. To arm. A lupta, a se lupta. To fight. A se preda. To surrender. În continuare, traduceți următoarele propoziții în limba engleză. Mașina lui nu este atât de rapidă ca a lui Mary. His car is not as fast as Mary's. Noi am cumpărat 2 vapoare și ei au cumpărat 5. We bought 2 ships and they bought 5. Am camera mea proprie și el o are pe a sa. I have my own room and he has his own.
Soția lui este cea mai frumoasă. His wife is the most beautiful. Noi avem 2 copii, iar vecinii noștri au 5. We have 2 children and our neighbours have 5. Nu trebuie să împrumut bani. Îi am pe ai mei. I needn't borrow any money. I have my own. Părinții lui John sunt mai bătrâni decât ai lui Mary. John's parents are older than Mary's. Acest băiat este cel mai înalt. This boy is the tallest. Când am observat că a început să se întunece, ne-am alăturat aliaților noștri. When we noticed it was getting dark, we joined our allies. Nu avem nevoie de submarinele flotelor militare, le avem pe ale noastre. We don't need the submarines of their navy. We have our own. El a făcut 2 greșeli, dar tu ai făcut 6. He made 2 mistakes, but you made 6. Armele inamicului nu sunt moderne. The weapons of the enemy are not modern. Reclamațiile cumpărătorilor merită ascultate. The complaints of the customers are worth listening to. Am obosit de vreme pentru că bagajul meu a fost greu. I soon got tired because my luggage was heavy. Nu ai voie să iei asta. You mustn't take it. În anii 20, noi am avut o armată mică. In the 20s, we had a small army. Nu trebuie să faci asta azi. You needn't do it today. Ei au decis să folosească bomba atomică. They have decided to use the atom bomb. În încheierea lecției urmează exercițiul de pronunție. Ascultați cu atenție. Weapon, trench, bed, enemy, let. A, navy, naval, mistake, space, lake. I, decide, live, decisive, fire, fight. R, army, arm, cartridge, armored, car. Lecția 32, partea 1. În continuare, vom rămâne tot la tema războiului. Iată câteva substantive noi legate de această temă. Ascultați și repetați. Rifle, Pușcă, tank, tank, aircraft, avion, aircraft carrier, vas purtător de avioane, anti-aircraft gun, tun antiaerian, ammunition, muniție, target, țintă, casualties, pierderi, victime, measures, măsuri, dispoziții, bomber, bombardier, avion de bombardament, fighter, avion de vânătoare, attack. atac, asalt. These soldiers are armed with rifles. Soldații sunt înarmați cu puști. How many tanks has the enemy got? Câte tancuri are inamicul? Aircraft carriers are enormous ships. Vasele purtătoare de avioane sunt vapoare enorme. Our aircraft have not yet returned. Avioanele noastre nu s-au întors încă. We need more anti-aircraft guns. Avem nevoie de mai multe tunuri antiaeriene. They are having trouble with their ammunition. Ei au probleme cu muniția lor. A ship is an easy target. Un vapor este o țintă ușoară. How many casualties were there in that battle?
Câte victime au fost în acea bătălie? We have to take serious measures. Trebuie să luăm măsuri serioase. Our bombers have hit all the targets. Bombardierele noastre au nimerit toate țintele. We lost 2 fighters yesterday. Ieri ne-am pierdut 2 avioane de vânătoare. The attack came in the early morning. Atacul a început dimineața de vreme. Completați propozițiile în limba engleză cu cuvintele corespunzătoare. Tunurile noastre antiaeriene au fost nefolositoare. Our were useless. Our anti-aircraft guns were useless. Bombardierele zboară la o înălțime foarte mare. The fly very high. The bombers fly very high. Acestea sunt puști străine. These are foreign rifles. Abia au fost victime. There were hardly any casualties. Au fost alese multe ținte industriale. Many industrial were chosen. Many industrial targets were chosen. S-au raportat 2 avioane de vânătoare avariate. 2 were reported damaged. 2 fighters were reported damaged. Atacul va avea loc în ceață. They will be made in fog. The attack will be made in fog. Ultimul lor vas purtător de avioane a fost cufundat în zori. Their last was sunk at dawn. Their last aircraft carrier was sunk at dawn. Pe un vas purtător de avioane este loc pentru multe avioane. On an aircraft carrier there is space for many. On an aircraft carrier there is space for many aircraft. Tancurile sunt de încredere. The are reliable. The tanks are reliable. Aceste măsuri nu sunt suficiente. These are not sufficient. These measures are not sufficient. Nu avem muniție pentru aceste arme. We have no for these weapons. We have no ammunition for these weapons. Acum încercați să traduceți în limba engleză noile cuvinte. Avion, Aircraft, muniție, ammunition, pierderi, victime, casualties, bombardier, bomber, atac, asalt, attack, țintă, target, tank, tank, vas purtător de avioane, aircraft carrier, măsuri, dispoziții, measures, avion de vânătoare, fighter, pușcă, rifle, tun antiaerian. anti-aircraft gun. În continuare, traduceți în engleză următoarele propoziții folosind genitivul saxon. Știi ceva de întâlnirea de săptămâna trecută? Do you know anything about last week's meeting? Școala se află la o distanță de 1,5 km de casa mea. The school is a mile's distance from my house. Cunoști rezultatele de luna trecută? Do you know last Monday's results? Să învățăm câteva cuvinte noi. Military, Militar, defensive, defensiv, de apărare, missing, dispărut, hostile, ostil, jet, avion cu reacție, vulnerable, vulnerabil. Iată cuvintele noi în propoziții. only military targets are important. Doar țintele militare sunt importante. We took defensive measures. Noi am luat măsuri de apărare. 20 soldiers are reported missing.
S-a raportat dispariția a 20 de soldați. No hostile fighters were seen that day. Nu au fost văzute avioane de vânătoare inamice în acea zi. Heavy jet bombers will be necessary for those targets. Sunt necesare avioane de bombardament cu reacție pentru acele ținte. Tanks are vulnerable to some kinds of aircraft. Tancurile sunt vulnerabile la unele tipuri de avioane. Acum, completați propozițiile în limba engleză cu noile cuvinte. Avioanele lor de vânătoare cu reacție sunt foarte rapide. Their fighters are very fast. Their jet fighters are very fast. Au dispărut 5 avioane. Five planes are missing. Multe clădiri militare sunt avariate. Many buildings are damaged. Many military buildings are damaged. Vapoarele sunt vulnerabile la atacurile submarinelor. Ships are to attacks by submarines. Ships are vulnerable to attacks by submarines. Bombardierele inamice sunt foarte înarmate. The bombers are heavily armed. The hostile bombers are heavily armed. Vom avea nevoie de mai multe arme defensive. We shall need more weapons. We shall need more defensive weapons. Iar acum urmează 2 expresii folosite des în limba engleză. To be interested in. A se interesa de. To be afraid of. A se teme de. În continuare, ascultați propozițiile următoare cu atenție. They are interested in buying your house. Sunt interesați în cumpărarea casei tale. I am afraid of big dogs. Mi-e frică de câini mari. How long have you been interested in weapons? De când te interesează armele? They were afraid of the enemy. Le-a fost frică de dușman. Anul trecut m-au interesat submarinele. Last year I was interested in submarines. De ce ți-e frică de mine? Why are you afraid of me? Te interesează această știre? Are you interested in this news? Cred că vă interesa. I think she will be interested in it. Pe părinții mei nu interesează prietenii mei. My parents are not interested in my friends. Le-a fost frică de cel de-al doilea atac. They were afraid of the second attack. Urmează ultimele verbe noi din această lecție. To destroy. A distruge, a dărâma. To bomb. A bombarda. To bring down. A doborî. To take off. A decola, a-și lua zborul. To attack. A ataca, a asalta. To defend. A apăra. To receive. A primi, a lua. To carry. A transporta, a duce. Iată folosirea noilor verbe în propoziții. Many factories were destroyed in the attack. Au fost distruse multe fabrici în timpul atacului. The enemy bombed our capital. Inamicul a bombardat capitala noastră. They have brought down 3 of our aircraft. Au doborât 3 dintre avioanele noastre. The fighters have attacked the tanks. Avioanele de vânătoare au atacat tancurile. The planes took off from the aircraft carrier. Avioanele au decolat de pe vasul purtător de avioane. We defended the capital as long as possible. Noi am apărat capitala cât mai mult timp posibil. 3 ships carrying ammunition were sunk. 3 vapoare care transportau muniție au fost scufundate. I received a letter yesterday. Ieri am primit o scrisoare.
În continuare, completați propozițiile următoare cu verbele corespunzătoare. Ne putem apăra porturile? Can we our harbours? Can we defend our harbours? Avioanele s-au înălțat în direcția vântului. The planes into the wind. The planes took off into the wind. Au bombardat avioanele noastre de vânătoare înainte ca ele să poată decola. They our fighters before they could take off. They bombed our fighters before they could take off. Jumătate din tancuri au fost distruse în primele câteva minute. Half of the tanks were in the first few minutes. Half of the tanks were destroyed in the first few minutes. Vestea pe care am primit-o este îngrozitoare. The news I have is awful. The news I have received is awful. Tunurile antiaeriene au doborât multe avioane. The anti-aircraft guns have many aircraft. The anti-aircraft guns have brought down many aircraft. Bombardierele au atacat de 2 ori în acea zi. The bombers twice that day. The bombers attacked twice that day. Ele pot transporta bombele cele mai grele. They can the heaviest bombs. They can carry the heaviest bombs. În încheierea acestui șir de exerciții, traduceți în engleză noile cuvinte. A transporta, aduce. To carry. A apăra. To defend. A primi, a lua. To receive. A ataca. To attack. A decola. To take off. A doborî. To bring down. A bombarda. To bomb. A distruge. To destroy. Acum ascultați cu atenție următoarele propoziții. Anybody can tell you that. Oricine îți poate spune asta. You can give it to anyone you meet there. Poți să dai asta la oricine te întâlnești acolo. Those people will do anything for money. Oamenii aceia vor face orice pentru bani. You can put that chair anywhere. Poți pune oriunde scaunul acesta. În continuare, vom exersa utilizarea pronumelui Any. și a formelor sale compuse. Anybody. Oricine, oricare. Anyone. Oricine, oricare. Anything. Orice și Anywhere. oriunde. Orice cameră este destul de bună pentru mine. Any room is good enough for me. Poate fi folosit în orice țară. It can be used in any country. Orice carte cumpărată va fi împachetată frumos. Any book that is bought will be wrapped up nicely. Oricine poate vedea că acele flori nu sunt proaspete. Anybody can see that those flowers are not fresh. Oricine care a fost acolo știe cât de intens este traficul. Anyone who has been there knows how much traffic there is. Poate fi făcut cu orice lucru ascuțit. It can be done with anything that is sharp. Criminalul se poate ascunde oriunde. The criminal can be hiding anywhere. Traduceți propozițiile în limba engleză. Puștile pe care le folosiți sunt mai bune decât acestea. The rifles you are using are better than these. Dintre toate tancurile pe care le-am condus, acesta este cel mai rapid. Of all the tanks I have driven, this is the fastest. Oricare bombardier poate fi doborât. Any bomber can be brought down. Oricine poate nimeri această țintă. Anybody can hit this target. Atacul poate începe oriunde. The attack can start anywhere. Dintre toate țintele pe care trebuie să le apărăm, aceasta este cea mai vulnerabilă.
Of all the targets we have to defend, this is the most vulnerable. Dacă aliații noștri au nevoie de bombardiere, putem să le dăm câteva. If our allies need bombers, we can give them some. Aceste cauciucuri sunt cele mai bune. These tires are the best. Orice măsură de apărare ne va ajuta. Any defensive measure will help. Te interesează aceste fapte? Are you interested in these facts? În încheierea lecției urmează obișnuitul exercițiu de pronunție. Ascultați cu atenție. Jet, defend, measure, trench, send. Casualties, attack, carry, tactical, matter. Rifle, fighter, light, time, find. Military, missing, civilian, bring, sink.
Pentru a primi notificare când lansez următoarea lecție, abonați-vă la canal. Vă rog să distribuiți să vadă și alți oameni și dacă v-a plăcut, dați și un like. Vă mulțumesc!